Astăzi vrem să vorbim despre unul din pilonii importanți ai pensiei în Germania, care este Riester-Rente. Deci el este un program susținut de stat. Statul oferă și anumite subvenții guvernamentale. Aș vrea să știu care sunt ele, cum funcționează și cum putem primi aceste subvenții. Da, desigur. Bine ai spus, Vasile. Deci Riester-Rente este un program sau o pensie privată susținută de către stat și statul oferă anumite Zulage sau anumite subvenții anuale pe care le primesc oamenii dacă contribuie cu o anumită sumă, deci dacă îndeplinesc careva condiții. Da? Și aceste Zulage sunt în felul următor sau aceste beneficii. Persoanele, noi luăm o familie clasică, soț, soție, doi copii, ca și în cazul... familia mea. Perfect. Deci luăm o situație clasică, soț, soție și doi copii. Da? Dacă facem în felul următor, soțul primește de la stat 175, adică suma maximă care ar putea să o primească ar fi 175 de euro anual. Da? Anual. Soția la fel, 175 de euro anual. Și copiii, dacă sunt născuți până în 2008, primesc 185. Dacă sunt născuți după 2008, primesc 300 de euro, da? Pe an. Copiii primesc, sau Zulagurile pentru copii primiți atâta timp cât copiii primesc Kindergeld, adică până la 18 ani, sau dacă urmează o formă de învățământ, până la 25 de ani. Da? Deci astea sunt beneficiile care voi le primiți din partea statului, dar ca să primiți aceste Zulaguri trebuie să se îndeplinească anumite condiții. Da? Și condiția cea mai importantă este ca persoanele care lucrează, care sunt angajate oficial în Germania, să contribuie cu 4% din salariul lor bruto. Da? Din bruto. Deci dacă luăm un bruto, de exemplu, de 2500, asta ar însemna să contribuie cu 100 de euro lunar. Da? Deci ce înseamnă? 100 asta de euro tu o economisești pentru tine și datorită faptului că tu ești bravo și statul spune tu ai hotărât să ai grijă de tine pentru viitorul tău, de ăștia 100 de euro, ăștia se economisesc, sunt banii tăi care tu îeconomisești, plus la asta statul îți mai dă 175, 185, 300. Da? Deci să înțeleg corect, 100 de euro doar soțul sau per familie? Sau și soțul și soția? Cum vine aici? Aici merge 4% din persoanele care lucrează. Deci dacă lucrează și soțul și soția, atunci fiecare cu câte 4%. Dacă soția nu lucrează, atunci doar soțul 4%. Iar soția poate să contribuie cu o sumă minimă de 5 euro lunar. Da? Deci pentru soție, de exemplu, dacă luăm cazul ăsta în care soția nu lucrează, atunci soția mai contribuie aici tu cu 100 de euro și soția încă cu 5 euro pe lună. Da? Și atunci primiți toate aceste Zulaguri de la stat. Dar în cazul când vrei să contribui cu o sumă mai mare, deci nu e o sumă limită 4%, e minim 4%, dar mai mult poți și 150-200, da? Corect. Deci tu poți să contribui și mai mult, dar asta nu-ți aduce o mărire a acestor sume. Da? Și la fel, dacă tu contribui cu mai puțin, de exemplu, tu spui eu nu vreau să contribui cu 4%, dar vreau să contribui cu 2%, deci nu cu 100 de euro, dar cu 50 de euro, atunci tu o să primești jumătate din aceste sume. Da? Deci nu o să mai primești 175, o jumătate din 175. Deci minim 4% pentru a primi sumele complete. Da. Deci eu consider că dacă persoana câștigă 2500 și contribuie cu 4%, este destul de suficient. Dacă el vrea să contribuie mai mult, atunci poate să contribuie într-o pensie privată, care este un pic mai flexibilă, să spunem așa. Da? Adică eu consider că aici trebuie să contribui cu suma minimă pentru a obține aceste beneficii. Plus la asta, un lucru pe care nu l-am spus este că banii tăi care tu economisești lunar ăștia, da? Plus banii care tu îi primești din partea statului, toți ăștia lucrează cu o dobândă din partea companiei. Adică cu o dobândă între 4 și 6% anual, care iarăși este foarte, foarte interesant, da, pentru cei care economisesc. Practic statul ne dă o anumită sumă de bani, noi contribuim cu o anumită sumă și plus la asta primim dobândă pentru toți banii. Corect. Cei primiți de la stat și cei care contribuim noi. Corect. Plus la asta, sumele astea care tu le contribui, 100 de euro sau 5 euro lunar, astea poți să le deduci fiscal. La sfârșitul anului, când faci Steuererklärung, atunci le scazi din cheltuielile tale. Da, deci asta e foarte important, pentru că când ajungem la sfârșit de an și vin de la finanță să dăm 1000, 2000, 500, 300, e greu. Atunci sumele astea ne pot un pic scădea contribuția de la sfârșit de an. Corect. Ok, cred că o întrebare foarte importantă care i-ar interesa pe toți ar fi ce se întâmplă cu sumele acumulate sau cu ceea ce contribuim noi dacă, de exemplu, persoana decedează. Da, este o întrebare foarte bună. Ce se întâmplă dacă persoana decedează? Deci el a acumulat, să presupunem, 20 de ani și se întâmplă un deces, atunci toată suma care s-a adunat, deci toți banii care i-ai adunat tu, toți banii care ți-a dat statul, plus dobânda care tu ai lucrat, tu poți să transferi contractul ăsta pe numele soției.
și atunci ea să beneficieze în continuare de când ajunge ea la pensie, dacă încă nu este pensionară, să beneficieze ea de această pensie. Și o altă situație ar fi, de exemplu, contribuim 5-7 ani și da, hotărâm să plecăm din Germania într-o altă țară sau ne întoarcem acasă. Ce se întâmplă atunci cu banii? Putem primi doar la pensii? Îi putem retrage? Care este procedura? Da, aici este un pic mai complicat pentru că contractul ăsta se face cu scopul ca să se ducă până la pensie, acest contract, dar dacă persoana contribuie, cum ai spus tu, 5-7 ani de zile și după aia pleacă în altă țară, atunci se poate rezilia acest contract, însă banii care ai primit din partea statului, statul și ia înapoi și tu îți scoți doar banii care ai contribuit tu plus dobânda anuală care a fost... Plus dobânda doar la banii tăi. Doar la banii tăi, corect. Pentru cei care sunteți interesați de un astfel de program, nu ezitați, puteți primi aceste sume de la stat și păcat să nu le primiți, apelați, dați un mesaj în privat sau puneți un plus în comentarii și atunci noi vă ajutăm, încercăm să vă explicăm mai detaliat cum funcționează programul.